Bun, pentru frumoșii mei tauri, dragii mei, voi cei care vă cunoașteți harta natală și știți că aveți taurul în casa 1 sau ascendent în taur, dar dacă nu vă cunoașteți ora nașterii și nu știți decât că v-ați născut în zodia taurului, puteți să ascultați. Na, nu garantez să fie aceeași configurație valabilă în ceea ce vă privește cu adevărat, însă ați putea rămâne cu anumite, hai să spunem, tipsuri dacă vreți, da. La voi se vede perfect acest dublu pătrat, să-l numim așa, care vă activează toată temelia casei, la fel cum vorbim și despre Scorpion, la fel cum vorbim și despre Vărsător și cum vom vorbi și despre Leu. Acum, aici avem la voi activarea se produce pe casa 1, casa 7, axa relațiilor și pe casa 4, casa 10, axa familiei și casa carierei și casa familiei, da. Um, În ceea ce privește luna nouă care a avut loc pe 27 aprilie, pardon, în casa ta întâi, aici putem să vorbim despre o sămânță pe care tu ai putut o planta sau o poți planta încă fără niciun fel de problemă, o sămânță care să aibă de văzut cu un nou, hai să o numim eu dacă vrei, da? E ca și cum plantezi intenția sau am intenția să fiu o nouă persoană, o persoană mai nu știu, mai responsabilă, mai perseverentă, mai practică și mai constructivă cu propria persoană. Casa 1 este o casă a egoismului, să spunem așa, pentru că ea aparține în origine berbecului și aici vorbim despre o casă a individualizării. În casa 1 suntem destul de egoiști, nu contează ce sens zodiacal se află aici, este pentru noi, pentru buricul nostru. Așadar, sămânța care trebuie plantată nu este pentru a deveni mai egoist. Dacă tu nu ești o persoană care ai acel simț de individualizare sau în care nu ai făcut o muncă interioară în care să te gândești la tine și să nu te mai trăiești doar pentru celălalt, atunci da, aici putem să vorbim de plantează intenția de a învăța să fii mai pentru tine, mai egoist, da? În schimb, dacă tu ești cel egoist, aici putem să vorbim de a planta sămânța de a fi, uh, hai să spunem așa, constructiv. Egoismul nu este constructiv, da? Egoismul negativ, mă refer, da? Provocarea vine între tine și partenerul de viață, care poate, de ce nu aici putem să vorbim despre control, posesivitate, gelozie de la partener față de tine sau invers, din anumite motive. Dacă tu ești cel egoist, aici presiunea se va simți din punct de vedere al partenerului care îți va scoate ochii, îți va, nu știu. Dacă tu ești cel care trebuie să înveți să fii egoist, aici vorbim despre uh, a învăța într-un fel sau altul, pentru că Marte în casa ta 4 te ajută să treci la acțiune, să te înfrunți acestei persoane posesive și geloase care încearcă să te domine, da? Ai, hai să le spunem așa, unelte cu care să treci la acțiune ca să poți să rezolvi această problemă pe care o ai cu acest partener posesiv. Faptul că tu trebuie să înveți să fii mai egoist, să te gândești un pic mai mult la tine decât să te gândești la celălalt, Marte te ajută să aplici, da? Să acționezi într-un fel sau altul. Acum, o altă tensiune care poate avea loc pentru alții dintre voi, aș spune, poate fi răzvrătirea partenerului de viață sau inclusiv a familiei, da? O tensiune în legătură cu familia și partenerul de viață. Familia incluzând părinții, atenție, casa 4 ne vorbește și despre rădăcinile noastre, da? Adică despre părinți. Tensiune între tine, părinții tăi, partenerul de viață, familia întreagă, într-un fel sau altul, care ar putea să aibă legătură cu faptul că dacă tu ești centrat doar pe a face anumite lucruri, da? Nu știu, vrei să
construiești ceva, vrei să te afirmi într-un fel sau altul, să îți materializezi anumite dorințe pe care tu le ai. În casa 1 se află dorințele noastre, da? Dacă tu ești centrat doar pe această parte, e posibil să existe răzvrătirea sau tu să simți că ceilalți stau cu gura pe tine toată ziua și te ceartă, că îi neglijezi și așa mai departe, da? Îți vor cere atenție, iar tu într-un fel sau altul vei simți că ești tot timpul trage toată lumea de tine. Ești controlat sau acuzat sau manipulat sau și așa mai departe. Aici e ca și cum să nu întindem coarda la maxim. Când vedem că există astfel de cereri din partea celuilalt sau celorlalți, e clar că ceva nu e în regulă. Trebuie să îți faci timp într-un fel sau altul, pentru că aici pare că ești și foarte ocupat în ceea ce privește cariera ta sau jobul, da? Și tensiunea să se provoace între dorințele tale personale, jobul pe care îl ai poate este unul solicitant, familia și partenerul de viață, familia, copiii care îți cer atenție și tu te simți între ciocan și nicovală, cum spuneam în introducerea acestui material. Acum, ideea este că dacă există această tensiune, tu trebuie să o conștientizezi și să știi să-ți împarți timpul, după cum am spus. Da. Atenție la figurile de autoritate cu care poți intra în conflict aici. Nu știu, poate fi un șef, poate fi un tată, de ce nu, poate fi o figură de autoritate inclusiv, gen, nu știu, poliție și alte lucruri, da? Deci aici vorbim despre atenție cu Lilith în Scorpion aici. E posibil să te simți într-un fel sau altul, să simți nevoia să te răzvrătești. Aș spune să încerci să te ții în frâu, pentru că poți intra în conflicte gratuite în anumite momente, doar pentru că simțim ego-ul nostru este rănit, mă enervează nu știu cine și răbuvnesc și pot să ajung să mă cert, nu știu, cu cine nu trebuie, de exemplu. Pluto în casa 10 cere schimbare. Schimbare din punct de vedere al, nu știu, uite, poate, de ce nu? Dacă ești cu foarte multă anxietate în jobul în care ești, de ce nu? Pluto poate veni cu, nu știu, îți dă timp la dispoziție. 5 luni de zile Pluto, prin retrogradare, îți dă voie să revizuiești într-un fel sau altul sau să regândești profesia, cariera pe care ai ales-o sau pe care o ai și poate că de ce nu să schimbi ceva. Ori să schimbi ceva în atitudinea ta la locul de muncă, ori să schimbi jobul direct. Da. Luna plină din Scorpion de pe 12 mai îți cade în casa ta a 7-a și aici din nou vorbim despre emoții reprimate în legătură cu partenerul de viață sau un partener care și-a reprimat emoțiile și care poate izbucni în această perioadă, da? Pentru că soarele din Taur va ilumina luna din Scorpion, emoțiile ale celui care se simte frustrat, gelos, nu știu, controlat sau care are nevoie să controleze, va ajunge cumva, se umple paharul la un moment dat în jurul acestei zile, 12 mai și nu numai, luna plină, energia unei luni pline se simte inclusiv cu o săptămână înainte și o săptămână după. Acel cumul emoțional se va elibera într-un fel sau altul. E ca și acea oală sub presiune emoțională în care, doamne, nu mai pot să duc. S-a umplut paharul și gata. Buf! Iese, se deschide cutia Pandorei, pentru că o avem și pe Lilith aici. Atenție, da? Ori o să fie o discuție sau un scandal pe tip control, gelozie, frustrare și așa mai departe, manipulare, ori din partea celuilalt asupra ta, ori din partea ta asupra celuilalt, pentru că și unul și celălalt aici sunteți posesivi. Este axa posesivității, așadar trebuie să știți când să renunțați la a mai fi atât de, nu știu, într-un fel sau altul putem să vorbim aici despre unii dintre voi care aveți o relație toxică și care, doamne, parcă nu se termină, nu se eliberează odată tot ce există între noi.
Inclusiv poate fi o răbuvnire atât de urâtă încât, dacă vorbim despre o relație toxică, să fie vorba într-adevăr de o separare sau de un divorț. Dacă sunteți singuri, luna plină activează în voi sau, hai să spunem așa, mai repede zis, pune lumina pe anumite, pune în lumină anumite proiecții sau emoții, sentimente destructive care zac în tine și pe care tu nu le conștientizezi în legătură cu ce? În legătură cu viitori, nu știu, posibil parteneri de viață care, probabil tu, nu te deschizi să lași pe nimeni să intre în viața ta din cauza fricii de a fi dominat și, nu știu, controlat de o altă persoană. Aici e vorba despre, într-adevăr, cu luna plină putem să vorbim despre a te elibera de acele frici care zac în tine în legătură cu viitori parteneri de viață, da? Pentru că aici e vorba de a refuza, nu mai refuza doar pentru că ți este frică, da? Nu mai refuza posibil partener doar că ți este frică, că vei da peste persoane toxice și controlatoare. Nu ai de unde să știi până când tu nu uh, experimentezi, da? Lasă lumea să intre în viața ta. Pluto, după cum am spus, prin retrogradare, timp de 5 luni de zile, îți dă răgaz, inclusiv să schimbi aici un cert fixism mental pe care l-ai în legătură cu, nu știu, șeful tău, cu uh, figurile de autoritate și, într-un fel sau altul, te ajută în astea 5 luni de zile să îți speli imaginea publică. În cazul în care, de exemplu, imaginea și reputația ta a fost pătată în trecut, acum ai posibilitatea, în următoarele 5 luni de zile, vreau să zic, ai posibilitatea să faci schimbări în ideile fixe legate de figuri de autoritate. Sunt foarte multe persoane, aici un exemplu ca să ne înțelegem la ce mă refer, sunt foarte multe persoane care spun, nu știu, care vorbesc urât despre șeful lor sau despre poliție, ba, uite și pe ăla. Eu am auzit acest gen de expresii. Nu știu dacă este specific neapărat vouă acum, eu dau un exemplu ca să mă înțelegeți, da? Deci ce vorbeai despre, ok, nu mai băga pe toată lumea în aceeași oală, nu toți șefii sunt la fel, nu toți polițiștii sunt la fel, nu toți, habar n-am, miniștrii sunt la fel, nu știu, zic cum vrei, figuri de autoritate, ce însemna, nu toți medicii sunt la fel și așa mai departe. Aici ai o certă rigiditate sau, nu știu, un fanatism, un fixism mental în legătură cu figurile de autoritate. Aici vorba despre, ok, revizuiește-ți această parte a ta, pentru că nu îți face niciun bine, într-un fel sau altul, mai degrabă îți pătează uh, imaginea ta, să zicem așa, da. Pe 25 mai, Saturn intră în casa ta a 12-a, trece din pești în berbec pe casa ta a 12-a. Și aici vorbim despre Saturn cere, într-un fel sau altul, uh, autodisciplină. Autodisciplină în ceea ce privește comportamente inconștiente agresive. Pentru că cu berbecul pe casa 12-a comportamentul poate fi unul agresiv sau pasiv-agresiv dacă vrei. Casa 12 este o casă pasivă, iar aici avem un element de foc activ, da? Cardinal. E ca și cum pasiv-agresiv. Saturn vine și spune că e momentul să începi să vezi această energie de pasiv-agresivă în tine, în care ar trebui să începi munca personală care să uh, rezolve această problemă, să-i zicem problemă, nu știu dacă o pot numi problemă, însă e momentul să conștientizezi. Casa 12 este o casă de dizolvare, tot ceea ce avem în casa 12 se manifestă în viața noastră într-un mod inconștient, noi nu putem vedea, ceilalți într-adevăr nu ne proiectează, ne oglindesc ceea ce noi, ne oglindesc comportamentul, însă noi nu suntem conștienți de cum ne comportăm.
Cu Saturn, Saturn îți arată o realitate, îți va pune în față o anumită realitate care îți va zice, uite, te comporți în felul ăsta, fă ceva, maturizează-te, nu controlează-te, ci responsabilizi, asumă-ți consecințele acestor comportamente inconștiente, da? Vorbim despre asta. Insist, poate avea legătură cu partea negativă a berbecului, care este agresivitatea. În luna mai, să zicem așa, în mare taurii sunt provocați să se afirme, însă să-și urmeze obiectivele personale, valorându-se, însă să nu uite de familie, de casă, de partener de viață și să nu uite să facă schimbări în ceea ce privește uh, mentalitatea fixistă, da? Pe 27 mai avem luna nouă în Gemeni, iar la voi se activează casa a doua. Luna nouă în Gemeni, sau hai să zicem casa a doua, este despre, vorbește despre resursele tale interioare, este casa valorilor și a resurselor materiale, de ce nu? Aici putem să vorbim despre o nouă sămânță pe care o poți planta în ceea ce privește unele resurse interioare neexplorate în tine. Neexplorate vorbind din punct de vedere al curiozității. E ca și cum plantează sămânța curiozității în tine. Da? Pentru că Gemenii reprezintă energia curiosului, energia celui care caută informații și aici le pune cap la cap și ajunge într-un fel sau altul la o concluzie. Da? Aici e vorba despre plantarea unei noi semințe care are legătură cu o curiozitate sau cu a trezi o curiozitate în tine, da? Dar și plantarea unei semințe pentru o autostimă sănătoasă. Casa 2 are legătură cu autostima noastră. E ca și cum poți începe să cauți informații, Gemini înseamnă informații, poți să începi să cauți informații, stați așa că mă lasă bateria la calculator. Ok. Să cauți informații care să te ajute să-ți construiești o autostimă sănătoasă, începând să fii un investigator sau să fii propriul detectiv pentru tine, pentru binele tău, îmi vine să zic într-un fel sau altul. Casa 2 este și o casă în care trebuie să învățăm să fim mai generoși. Cu Gemini acolo e vorba despre a fi mai jovial, a fi mai comunicativ, a fi mai deschis, a fi mai flexibil, da? Generozitate nu din punct de vedere financiar neapărat, ci din toate punctele de vedere. Dacă când vorbim despre Gemini, de exemplu, nu vorbim doar despre comunicare verbală, vorbim și despre ascultare. Ca și cum fii generos și dacă vorbești, dacă e nevoie să vorbești, vorbește, deschide-te către a fi mai comunicativ, dar deschide-te să și asculți ceea ce vine către tine. Tot ce ține de informație are legătură cu energia gemenilor, da? Dar, din nou, vorbim și despre mentalitate sau despre idei. Când vorbim despre zodia gemenilor sau energia gemenilor, vorbim despre flexibilitate mentală. Plantează sămânța flexibilității mentale, a curiozității, a jovialității, a veseliei. Gemenii ne vorbesc despre acest tip de energie, da? Cu gemenii pe casa 3 poți fi, în general, poți fi destul de, hai să numim, nu aș spune superficial la un nivel negativ, ci e vorba despre superficialitate mentală, adică e ca și cum îmi intră pe ureche și mi iese pe cealaltă o anumită informație. Nu filtrez, da? Nu am un filtru prin care să, nu știu, să mențin atenția undeva și aici momentul, într-un fel sau altul, e un bun moment pentru cei care, într-adevăr, să zicem, vă regăsiți în această descriere, e momentul să depuneți
o sămânță de intenție de a deveni uh, mai flexibil și mai generoși din punctul ăsta de vedere al mentalității și a uh, ascultării și a comunicării. Cam asta e, dragi mei tauri. Nu cred că mai am altceva aici pentru voi, nu mai puțin să mă uit. Nu, nu mai avem. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ciao!